să începem challenge-ul în câteva secunde. Ultimul care ia mâna după stâlp pierde. Participanții sunt Adelin, eu, Giulia și Luci. O să începem în 3, 2, 1 și... Nu, mâna, hai, mai ziceți. Sau eu o să filmez, că e cam prea ciudat să ții mâna și să filmez. Hai să vedem care ia mâna. Putem să-i facem sau nu? Da, poți. A luat. A luat-o. Luci a pierdut. A luat-o. Giulia stă cu piciorul. Luci, ia mâna că ai pierdut. Dar nu ăla pe care trebuie să nu te... Ăștia doi sunt ultimii concurenți. Ales, nu te pe care... Dacă durează mai mult de 10 minute, o să le... În 2 minute o să primească niște probe. Dacă nu, pierde. Giulia, prima ta probă este să cobori jos și să vii lângă mine. Ce? Hai, te dai! Hai, te dai! Hai la mine! Hai! Hai! N-am fraierit-o, cred. Prima provocare o să fie... Taci! Nu poate. Prima provocare... A luat mâna! A păcălit, a luat mâna! Și Giulia, din păcate, a pierdut. Din cauza s-a păcălit. Dar... Dacă tot vreau să le dau proba, să fac o probă. Cine mănâncă frunza câștigă. Adelina a mâncat-o ca căprioara și acum Giulia. Hai, Giulia, toată! Toxice. Nu sunt toxice. Giulia n-a mâncat, deci papa a pierdut, ăsta câștigă. Gura mare să vedem dovada. Gata. Gata, câștigat.